Ale Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul. O iubire, cântec dulce și răsună peste veci, toate trec pe lume, doar tu singură nu treci. Tu rămâi mereu, iubire, pace în suflete s-o semeni și de jertfa cea mai scumpă să le spui mereu la oameni. Altă cântec plin de slavă, de atâta timp răzbate, prin pustiul larg al lumii, de căderi și de păcate. Și adierea ta cea dulce, pretutindenea sub stele, duce în chinuri mângâiere, duce alin în clipe grele. Niciun cântec nu-i vreodată să răsune așa de dulce, ca cereasca armonie ce în jertfa de pe cruce, căci cuprinde tot adâncul fericirii noastre întrege, a înțelege ce sublim e și ce trist ea nu înțelege. Tu rămâi în viac, iubire, ca să arăți la fiii humii ce preț mare pentru dânsii a plătit stăpânul lumii, să le arăți ce suferință și ce moarte îngrozitoare a putut Hristos să îndure pentru a lor răscumpărare. Lume, oare când vedea vei că păcatul tău te poartă, depărtată de Golgota, tot mai jos, spre marea moartă? Când vedea vei tu că drumul ce spre fericire duce este acela ce în lumină te apropie de cruce? Acolo, la poala crucii, când vei înțelege oare că-i izvorul fericirii unice, aici, sub soare, că nu-i nicio altă cale spre o viață fericită, pașnică, plăcută, dreaptă, sfântă și desăvârșită, spre înfrățirea mult dorită, spre a luminii dulci izvoare, decât calea cea din jertfa lui Iisus Hristos răsare. Oameni, vreți voi fericirea? Vreți voi pace și îndurare? Vreți voi alte stări din care să vă vină ușurare? Vreți voi să aflați odihna sufletelor zbuciumate? Vreți lumina pentru cerul vieții voastre întunecate? Vreți dreptate în umblarea și în trăirea la oaltă? Adevărul să vă aducă strălucirea lui înaltă. O, atunci, în iubire este unica salvare, în iubirea care în cruce și are a ei adânci zvoare. Numai ea e în starea înfrânge răul care vă doboară, ca un soare nou și în inimi și în dorinți să vă răsară. Amin. Să lui să fie Domnul.